Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată vă invit la 3 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să vedem ce urmează pentru voi în următoarele 24 de ore din momentul în care vizionați acest videoclip. Și avem numărul 1, piatra roz, numărul 2, piatra verde, numărul 3, piatra galbenă. O să vă rog să alegeți intuitiv. Dacă vreți, puteți alege un număr pentru voi, un număr pentru o altă persoană sau puteți să alegeți un număr pentru dragoste, un număr pentru bani și carieră, un număr pentru spiritualitate, fix cum simțiți, fix așa faceți, iar eu voi analiza pentru fiecare citire în parte ce se întâmplă în următoarele 24 de ore din momentul în care vizionați acest videoclip. Nu este important momentul în care a fost postat videoclipul, ci este important momentul în care voi vedeți citirea. Bun, și acestea fiind spuse, a venit și pisica. Voi începe cu cei care ați ales piatra roz. Bine ați venit! Haideți să vedem în primul rând un mesaj din partea cărților Oracol pentru voi. Mesajul este că sunteți iubiți. Trebuie să știți faptul că sunteți apreciați, sunteți iubiți de către un prieten, sunteți apreciați, sunteți iubiți de către familie, sunteți iubiți de către persoana la care voi vă gândiți. Iar în alte cazuri, poate este bine să înțelegeți faptul că totuși oamenii vă apreciază, chiar dacă uneori nu vă spun, chiar dacă nu știu cum să o facă. Bun, să vedem mai departe. A venit și motanul. Wow, este premieră. Bun. Situația regele de cupe pentru voi. Ce anume se întâmplă, rezultatul final, energia generală, 8 de spade, cu mesajul restricții. Se pare că unii sunteți blocați aici, ori în dragoste, ori aveți un blocaj care ține de zona sănătății în unele cazuri. Parcă sunteți mult prea emoționali sau simțiți nevoia de mult prea multă apreciere, mult prea multă emoție. Sfatul cărților aici este să începeți de la voi, să începeți voi să vă iubiți. Pentru că dacă nu o să vă iubiți voi aici, nu știu cine o să o facă. Da? Hai să clarificăm puțin acest rege de cupe, să vedem ce vrea să vă spună. Poate fi un bărbat foarte dulce, iubitor, un bărbat sensibil. Hai să vedem. Au sărit mai multe cărți. Cineva se simte foarte singur, cineva se simte foarte abandonat aici, se simte foarte lăsat deoparte. Și este foarte interesant faptul că are legătură cu ideea aceasta de rigiditate, deci cineva este foarte rigid aici. Poate avea legătură cu faptul că nu vă simțiți apreciată ca femeie, nu vă simțiți iubită, dar poate e cazul să începeți să aveți grijă de voi, de inima voastră, să faceți ceea ce vă place. Aici, iarăși, pentru alții mai văd o problemă financiară. Sfatul cărților este, dacă vă detașați, dacă spuneți, bun, asta este problema, o accept, văd ce ar trebui să învăț de aici și apoi veți vedea că lucrurile se deblochează. O problemă într-o relație sau o problemă, mai văd aici, cu o femeie pe care o puteți avea. Bun. Hai să vedem ce anume se întâmplă. Se întâmplă 8-ul de cupe, care vine cu mesajul schimbare pentru voi. Deci e nevoie să schimbați, e nevoie să renunțați, poate la această sensibilitate excesivă, poate e cazul să renunțați la o relație care nu vă mai este de folos. Sau alții dintre voi este ca și cum aveți de făcut ceva anume și lăsați deoparte.
aveți de mers la magazin, aveți de mers la cumpărături sau trebuie să vă întâlniți cu o persoană și renunțați la acea activitate. Poate alții renunțați la un anumit mod de a vă manifesta. Hai să vedem la ce renunțați voi aici. La ce renunțați? Da, renunțați la niște iluzii voi. Deci voi v-ați făcut niște iluzii. Alții e ca și cum renunțați la această stare de sensibilitate, de visare. Pentru că 7 de cupe vorbește despre iluzii, despre lucruri care nu sunt reale. V-ați făcut niște planuri, ați mers într-o anumită direcție, ați luptat, ați suferit, ați fost bucuroși, dar acum e cazul schimbării, e vântul schimbării. Să vedem încotro vă îndreptați, că undeva mergeți voi. Wow! Cei mai mulți văd că sunteți determinați aici să faceți o schimbare foarte mare în viața voastră, să vă eliberați dintr-o situație. Iar rezultatul final este 5 de monede, care iarăși a apărut la voi în citire, are legătură cu abandonul. Deci ori voi abandonați ceva, o persoană, o relație, un loc de muncă, abandonați o idee. În alte cazuri este bine să fiți aici atenți pe ideea aceasta de singurătate sau pe o problemă financiară sau o problemă personală, văd. Hai să vedem cei cu 5-ul de monede. În alte cazuri, 5 de monede poate să însemne și acel moment în care cineva renunță la zona aceasta materială, renunță la a mai crede că totul depinde doar de planul fizic. Și poate să însemne și o persoană care se îndreaptă mai mult spre spiritualitate, ca să spun așa, în alte cazuri. Hai să vedem despre ce este vorba. S-au întors 2 cărți, 8 de cupe și 2 de bâte. Da, Cavalerul de spade. Se pare că în cele mai multe cazuri aveți parte de un eveniment total neașteptat, de o discuție mai aprinsă, care vă ajută, dragilor, să clarificați aici ceva. Vă ajută să mergeți pe drumul vostru. Bineînțeles că discutăm despre a lăsa ceva în urmă, ceva în care ați investit mult, ceva ce ține de un alt oraș, o altă țară, o relație la distanță, vă luați gândul de la cineva. În alte cazuri, parcă vă dați seama că e cazul să vă relocați, e cazul să schimbați ceva. Și după o așteptare foarte mare, în sfârșit vă pregătiți și lăsați ceva în urmă, abandonați ceva. Parcă este o discuție așa în legătură cu un drum sau e o discuție pe internet în alte cazuri care, da, vă ajută să clarificați situația. Haideți să vedem zodiile implicate. În primul rând este foarte puternic aici elementul pământ, deci Taur, Fecioară, Capricorn, elementul apă, Rac, Scorpion, Pești, în special Scorpion. Mai aveți și Taur, Balanță, posibil și Gemeni sau Vărsător, dar nu-i neapărat nevoie. Și mai văd aici puțin din zodii de foc, dar Leu, Berbec, Săgetător, dar nu-i neapărat nevoie, repet. Dragii mei, aceasta a fost citirea pentru cei de la numărul 1. Nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul, iar pentru cei care vreți să mă ajutați sau să mulțumiți, puteți să dați acest videoclip unui prieten sau unei persoane dragi vouă. Iar pentru alții puteți să apăsați butonul de mulțumire. Bun, hai să vedem mai departe. Mergem mai departe. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra verde. Hai să vedem ce faceți voi, ce se întâmplă. Că ceva se întâmplă aici la voi. Din momentul în care ați intrat pe acest videoclip, probabil ați intrat cu un scop. Haideți să vedem. Încep cu o carte oracol și apoi văd situația, ce anume se întâmplă și rezultatul final. Mesajul pentru voi este să vă concentrați pe lucruri pozitive, să gândiți pozitiv, să acționați într-un mod mai bun, să fiți deschiși noutăților.
să vă apropiați mai mult de spiritualitate, să încercați să studiați mai mult, să învățați mai mult. Poate pe cât studiați mai mult, pe cât analizați mai mult, pe atât puteți să vedeți lucrurile mai pozitive, pe cât explorați mai mult viața voastră. Haideți să vedem în continuare, dragii mei, care sunt mesajele. Situația, arcana majoră, luna, pentru voi, ce anume se întâmplă, rezultatul final, energia generală este cavalerul de monede. Loialitate, deci cineva vă este loial aici. Poate fi o femeie, poate sunteți voi, persoane care sunteți loiale, sunteți sigure în ce direcție mergeți. În alte cazuri văd un blocaj. Un blocaj în care sunteți. Poate voi ați spus că această persoană merită să fiți loiali, să fiți sinceri, merită să fiți fideli, merită să fiți acolo de fiecare dată, dar e posibil ca ceva să vă scape. Da? Ceva să vă scape. În alte cazuri, vedeți că aveți o persoană, aveți un prieten, un coleg de la locul de muncă, aveți pe cineva care vă poate ajuta să ieșiți din acest blocaj. Este o persoană loială. Dar aveți și arcana majoră luna, care reprezintă iluzii, care reprezintă intuiție în egală măsură. Poate fi o relație ascunsă, o relație care merge greu, sau în alte cazuri e vorba de o călătorie pe care o faceți lângă un loc cu apă. Pentru alții dintre voi, în schimb, văd ceva ce se mișcă în familia voastră, încet, sigur, dar care mai durează. Hai să vedem ce-i cu luna, ce se întâmplă. Ce vrea să vă spună? Șase de spade. Foarte frumoasă imaginea. Cineva care pleacă, cineva care renunță. Poate fi un drum la o vreme de seară pe care îl faceți sau o persoană în privința căreia parcă vi se aprind vouă așa beculețele. E vorba de o schimbare, de o mutare, nu știu, vă schimbați casa, schimbați ceva în viața voastră. O să mai cer o carte. O femeie vine în vizită la o vreme de seară. Prea multe cărți. Și petreceți. Stați de vorbă. Bun, aveți și un rege de bâte și un paș de cupe. Parcă cineva vă tot spune aici că o să închei, că o să termin, că o să avansez la locul de muncă. Cineva vă promite ceva și văd că momentan lucrurile nu sunt foarte clare. Nu aveți nici voi toate detaliile, nici această persoană nu le are. Încercați să fiți puțin atenți aici. Parcă e vorba de o relație ascunsă. Apoi, ce anume se întâmplă? Este 3 de spade. Da? 3 de spade vorbește despre un moment în care ceva nu ne convine, ceva nu ne place. Și este posibil să aibă legătură cu această așteptare, pentru că e ceva așa ce se mișcă încet, sigur. Unii poate sunteți puși în acest blocaj tocmai ca să înțelegeți, să acționați diferit, să luați lucrurile mai încet, să fiți mult mai apropiați de realitate, să fiți mult mai apropiați de ceea ce se întâmplă aici și acum. 6 de cupe. Da? E ceva ce ține de zona copiilor, de o persoană mai tânără, de un suflet pereche, o relație veche. Cineva care încă studiază, cineva care trebuie să mai învețe anumite lucruri despre dragoste, despre viață. Parcă sunteți mai sensibili. Iar ultima carte, rezultatul final, este Asul de spade.
care vine cu mesajul victorie, deci o reușită pentru voi în final. Posibil ca unii să primiți o veste de la locul de muncă sau să fie ceva ce ține de acte, hârtii, documente. Poate voi luați o decizie bună, că în multe cazuri simt aici că este energia voastră. În sfârșit vă vine ideea, în sfârșit ați înțeles lecția. Poate apărea o persoană nouă în alte cazuri, la locul de muncă, în cercul vostru de prieteni. Pentru cei singuri care ați ales această citire pentru dragoste, poate apărea o persoană nouă, dar parcă trebuie să mai tăiați voi ceva, să mai schimbați voi ceva. Să comunicați puțin altfel. Wow, marele preot și cu acest cavaler de spade. Dragilor, pe neașteptate, da? În final, văd că parcă aveți voi așa o intuiție aparte, visați ceva interesant, se întâmplă ceva mare în viața voastră. Aveți o discuție în contradictoriu cu o persoană, dar e un moment cu clarificări. Foarte interesant aici faptul că în unele cazuri aveți o persoană pe care voi o respectați mult, o persoană care are o autoritate morală asupra voastră, asupra familiei. E cineva care vă clarifică, da? În urma unei discuții foarte rapide pe care o aveți, care ori vă place, ori nu vă place, dar ideea este că reușiți să clarificați ceva și reușiți să înțelegeți care este drumul, care este parcursul. În unele cazuri văd că se ia o decizie care ține de ideea aceasta de a învăța pe ceilalți. Poate chiar cunoașteți o nouă persoană care vă ghidează, care vă ajută. Mai vreau o carte. A sărit. 8 de bâte. Da, deci niște vorbe pe care le primiți, un schimb de replici. Poate chiar și faptul că vă uitați acum la mine sau faptul că descoperiți poate chiar pe internet că 8 de bâte înseamnă discuții pe internet, înseamnă discuții rapide. Poate vă întâlniți cu cineva fără să vreți, discutați ceva rapid și fizic. Da? În urma acestei discuții, în urma acestor vești, voi reușiți să vă clarificați ceva în mintea voastră. Iarăși, asul de spade. Reușiți să vă eliberați, reușiți să vedeți lucrurile dintr-o altă perspectivă. Bun, haideți să vedem acum zodiile implicate, dar, repet, nu e neapărat nevoie să aveți legătură cu unul dintre aceste semne zodiacale. În primul rând aveți zodia Rac, Scorpion, zodii de aer foarte puternic, Gemeni, Balanță, Vărsător, mai văd zodia Taur, zodii de foc, Leu, Săgetător, Berbec. Și mai văd Capricorn și Fecioară. Bun, dragii mei, aceasta a fost citirea voastră pentru cei de la numărul 2. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut citirea, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul. Sunt funcții absolut gratuite pentru toți. Iar pentru cei care doriți să mă ajutați în acest proiect, pentru cei care doriți să mulțumiți, puteți să dați acest videoclip unui prieten, că m-ar ajuta foarte mult și probabil și persoana respectivă ar fi foarte mult ajutată, că poate chiar are nevoie de o ghidare. Vă îmbrățișez cu drag și vă mai invit la încă un alt număr dacă vreți să mai vizionați sau la o altă citire. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra galbenă. Haideți să vedem ce mesaje vă sunt transmise pentru următoarele 24 de ore din momentul în care vizionați acest videoclip. El este valabil atunci când îl vizionați. Hai să vedem un card oracol prima dată. Mesajul pentru voi
este să mergeți în profunzime, să cunoașteți o situație în profunzime, să analizați lucrurile în profunzime, să învățați ceva în profunzime, deci foarte amănunțit. În alte cazuri, văd aici că pentru unii dintre voi vi se cere să vă ascultați foarte mult instinctul, să vă ascultați foarte mult interiorul vostru, să ascultați inima. Foarte interesant. Hai să vedem mai departe. Să mergeți, să faceți transformări în viața voastră din profunzime. Să tăiați tot. Totul sau nimic. Așa vi se spune. Să luați odată decizia. Să nu mai așteptați. Situația 5 de cupe. Ce anume se întâmplă? Rezultatul final. Energia generală. Aveți cumpătare, care vine cu o vindecare. 5-ul ăsta de cupe vine cu mesajul tristețe. Cam asta înseamnă. E vorba de o persoană tristă. Cineva care stă și se uită spre trecut. Spre niște pahare care s-au spart. Spre ceva ce s-a întâmplat în trecut și care a fost foarte dureros sau probabil încă este din punct de vedere emoțional. Însă văd că aveți aici un înger păzitor care vine și repară. Văd o persoană foarte rece, detașată, este o persoană foarte rațională, care poate este mai singuratică din fire și care v-ar putea ajuta. Ar putea vindeca situația, v-ar putea vindeca inima. În alte cazuri văd că aveți legătură aici cu zona medicală, alții dintre voi. Cineva are ambiția necesară, are și creativitatea necesară, ia uitați, tocmai să vindece lucrurile, să le facă să funcționeze altfel. Și asta e interesant pentru voi. Printr-o instituție aveți un noroc, aveți un moment în care puteți să echilibrați lucrurile, puteți să le faceți altfel. Puteți să vindecați ceva. Hai să vedem care sunt cupele dărmate. A sărit carte. 9 de spade. Aici nu știu cât de mult s-a întâmplat ceva fizic, cât e vorba de stresul pe care voi îl aveți. Stați așa la marginea patului și vă stresați și vă gândiți că a fost, că s-a întâmplat, că stați și vă gândiți la niște discuții pe care probabil le-ați avut. Dar, sau nu vă place faptul că cineva se tot stresează aici în privința voastră, dar văd o persoană cu probleme. Și 7 de spade, da? Aici e vorba de o dezamăgire pe care voi ați avut-o. Poate cineva tot v-a amânat într-o situație și nu v-a convenit acest lucru. Hai să vedem ce aveți în picioare. Pe ce să vă concentrați. Pe ce ar trebui să vă concentrați, de fapt. Că unii o faceți, dar alții nu. Pe ce ar trebui să vă concentrați? Pe ceea ce vi se oferă, pentru că voi... Deci, voi aici aveți parte de un nou început, de un moment de eliberare. Poate fi, nu știu, supărarea asta poate să aibă legătură cu planul vostru sentimental, cu dragoste, da? Dar, din punct de vedere profesional, voi sunteți foarte bine și ar trebui să vă concentrați pe așa ceva. Poate deja a apărut o altă persoană pe care nu o vedeți. Cineva care vrea să facă surpriză, cineva care vrea să vină către voi, să vă facă tot felul de lucruri frumoase. Dar trebuie să fiți deschiși, adică să fiți deschiși noutăților, să vedeți lucrurile, așa cum am spus, mai în profunzime.
La bază aveți 6 de cupe. Deci voi aici aveți ori un suflet pereche, ori aveți pe cineva care chiar luptă pentru voi. O persoană mai tânără, un copil. Ce anume se întâmplă? Ce anume se întâmplă? 7 de monede, care vine cu mesajul potențial. Deci, ori această situație are un potențial, această relație are un potențial să crească, dar o să crească frumos dacă atât voi cât și cealaltă persoană învățați multe lucruri din trecut. Da? Vedeți trecutul în profunzime. Dacă tot stați acolo și vă uitați, măcar uitați-vă în profunzime, că o să vă ajute enorm, enorm de mult. Dacă sunteți singuri, la fel, vedeți că e ceva din trecut care vă ține în loc. Potențial există, însă trebuie luat totul așa încet și sigur. Dacă discutăm de zona profesională, văd niște bani pe care îi așteptați și care vin către voi, dar încet și sigur. Parcă ați investit în ceva și acum așteptați să culegeți roadele. Haideți să clarificăm puțin acest 7 de monede. Opt de cupe și regina de monede. Ce anume se întâmplă? Se întâmplă că voi vreți să lăsați ceva în urmă. Voi trebuie să lăsați în urmă ceva care nu vă mai împlinește. Și tocmai să mergeți spre această împlinire materială. Poate trebuie să lăsați așteptarea deoparte. Ați plantat, ați investit, lăsați acolo, vă mai uitați să vedeți dacă a crescut, dacă s-a uscat. Dar voi luați și vă concentrați pe poziția voastră. Concentrați-vă pe modul în care arătați, dacă sunteți singuri și vreți pe cineva sau chiar dacă sunteți într-o relație. Concentrați-vă pe lucrurile acestea practice pe care le puteți face. Cavalerul de cupe, ia uitați, cineva vine către voi. Dar trebuie să întoarceți spatele trecutului. Eu cred că unii o să întoarceți sau o să clarificați acea situație care nu v-a plăcut. O șansă, o ofertă care vine către voi și o persoană care a suferit foarte mult în dragoste. Parcă e o persoană care nu prea a iubit niciodată și acum când v-a întâlnit, în sfârșit își deschide inima. Alții, să știți că puteți primi o șansă sau o ofertă de un loc de muncă. Dar în alte cazuri eu văd aici că e ca și cum voi lăsați în spate ceea ce așteptați și e ca și cum vreți voi independența voastră. Vedeți că dacă ieși și vă căutați un loc de muncă, ați putea să vă găsiți, dar e undeva, nu știu, ori într-o universitate, într-o instituție publică, undeva unde se studiază la nivel înalt sau undeva unde îți trebuie studii superioare pentru unii dintre voi. Pentru alții puteți să găsiți undeva în zona farmaceutică, zona medicală, într-un loc în care presupune să faceți legătura dintre două lumi, dintre două situații diferite. Apoi, ultima carte pentru voi este 3 de spade. 3 de spade vine cu o senzație de dezamăgire, deci ceva nu vă place, ceva nu vă convine. Haideți să vedem despre ce este vorba, pentru că uneori acest 3 de spade poate să mai însemne și faptul că pur și simplu sunteți foarte concentrați, ca să spun așa, pe zona voastră rațională și atunci nu lăsați frâu liber iubirii, nu lăsați frâu liber imaginației. Da? Aveți pajul de cupe și 2 de cupe. Se pare că unii dintre voi urmează să aveți o întâlnire foarte sensibilă, o întâlnire în care să stabiliți ceva. E ceva foarte important pentru inima voastră, are legătură cu un nou început. Parcă sunt niște vorbe așa care vi se spun și pe care nu prea vreți să le acceptați. Da? Poate avea legătură aici în unele cazuri, ia uitați, cu o întâlnire romantică pe care o aveți sau o discuție pe care o aveți și e ca și cum vreți să reparați toată această poveste. Vedeți că dacă trebuie să vă întâlniți cu vreo cineva, trebuie să lăsați și voi de la voi și cealaltă persoană de la ea pentru a vă face programul comun sau ceva de genul acesta. Mare atenție dacă discutăm de un contract, de o asociere, de un parteneriat pe care vreți să-l faceți, pentru că momentan e ok, vă mulțumește din punct de vedere emoțional, dar rațional vorbind ceva nu vă place, ceva nu vă convine aici. Da? Bun, haideți să vedem și zodiile implicate, dar repet, nu e neapărat nevoie să aveți legătură cu aceste semne zodiacale.
Și avem zodia Săgetător, Rac, Scorpion, Pești, Taur, Fecioară, Capricorn, Gemeni, Balanță, Vărsător, foarte puternic, dar dacă e așa, voi aici sunteți, mă rog, rațional vorbind, nu prea vă convine ceea ce se întâmplă. Ok, mai departe, ce mai avem aici? Cam atât, cred. Nu văd zodii de foc. Nu. Deci, dragii mei, acestea au fost mesajele. Nu e neapărat nevoie să aveți legătură cu aceste semne zodiacale. Vă rog să fiți atenți la acest aspect. Eu pur și simplu le enumăr pentru că pentru unii dintre voi contează și unora știu că vi se potrivesc foarte bine. Dragilor, vă mulțumesc frumos și vouă pentru vizionare. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut citirea, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul și dacă vreți să mulțumiți sau dacă vreți să mă ajutați în acest proiect, puteți să dați acest videoclip unui prieten sau altă citire de pe canal sau să recomandați canalul cuiva. De asemenea, dacă vreți, puteți să apăsați și butonul de mulțumire. Cum simțiți voi, așa faceți, eu sunt mulțumită oricum ar fi. Vă mulțumesc încă o dată pentru prezență și pentru cei care doriți, vă mai aștept cu drag la încă un număr, dacă simțiți să mai vizionați sau la o altă citire. Dragilor, acestea au fost citirile pentru toată lumea. Noi vă mulțumim frumos pentru vizionare, vă iubim, vă îmbrățișăm cu drag pe toți, să aveți parte de o zi sau de o seară binecuvântată și să ne revedem cu bine și la alte citiri. V-am pupat!